Exact. În cadrul procedurii desfășurate la nivelul Direcției Județene de Mediu Bădușani, adică procedura de reglementare, nu ne limităm doar la redactarea punctelor de vedere sau la emiterea codurilor și avizelor, ci dimpotrivă mergem pe teren. Și aici vedeți că mașina nu e a noastră. Noi avem un... Aseară când mă uitam pe prezentarea dumneavoastră, chiar mă gândeam, uite ce mașină au cei de la Aric Protejat. Exact, mașina nu e a noastră, a venit și... Deși aș zice că nu este corect, pentru că odată mergând cu mașina beneficiarului pot apărea conflicte de interese. Dar treaba trebuie să ne o facem. Bun. Așa. Deci, de multe ori mergem la amplasament de 2 ori. Da. Pentru că apar diferențe între faza inițială a proiectului și faza finală. Și apar modificări